Salut! Iată că am nis. Asta nu înseamnă că trebuie să stăm acasă și să nu ieșim, să facem măcar un pic de mișcare. Vă invit să ieșiți într-un parc sau poate chiar în pădurea de lângă voi. Poate mergeți chiar la munte, nu? Important este să ieșiți în natură. Important este să vă conectați cu ea. Cel mai bine este să încercați asta voi, acum. Eu am încercat, fac asta în fiecare zi și vă spun că efectele sunt deosebite. Vă invit să le descoperiți și voi și puteți să veniți să alergați chiar cu mine. Vă aștept! Ați văzut? Toată lumea apelează la acest gen de mișcare. Toată lumea caută o formă de energizare. Asta e cea mai la îndemână. Este ieftină. Ce să spun? Chiar este gratis. Nimeni nu vă cere o taxă să veniți și să alergați într-un parc. Important este să vă simțiți bine și important este să ajungeți într-o stare în care sufletul vostru să zâmbească. Vă aștept! Să ne vedem cu bine!